Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la o nouă rețetă! Astăzi pregătim un delicios cozonac cu nucă și cacao. Rețeta este foarte ușoară, doar trebuie să urmăriți toți pașii pentru a obține un cozonac fraged, pufos și foarte bine aromat. Rămâneți cu mine până la final pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Începem cu activarea drojdiei sau prepararea maielei, cum se mai numește, și pentru aceasta vom avea nevoie de 40 de grame de drojdie proaspătă, 3 linguri de făină, 1 lingură de zahăr și 80 de ml de lapte călduț, adică aproximativ 8 linguri. Voi sfărâma drojdia într-un bol, după care voi adăuga zahărul și voi amesteca foarte bine cu o furculiță pentru a sfărâma drojdia. În continuare voi adăuga laptele puțin câte puțin și voi continua să amestec cu furculița pentru a-l încorpora cu drojdia. După ce am terminat de adăugat tot laptele, ne asigurăm că drojdia este foarte bine dizolvată. Acum voi adăuga cele 3 linguri cu vârf de făină, după care voi amesteca foarte bine pentru a o încorpora. Am acoperit bolul cu un capac, după care îi voi pune pe deasupra și un prosop curat de bucătărie pentru a-și menține bine temperatura și voi lăsa drojdia să dospească aproximativ 15 minute într-un loc călduț. Aici avem ingredientele pentru a pregăti cozonacul nostru. Vom avea nevoie de făină, zahăr, lapte, gălbenușuri de ou, unt, un praf de sare, coajă rasă de lămâie, esență de vanilie și esență de rom opțional. Cantitățile exacte le puteți vedea atât aici pe imagine, cât și jos în căsuța de descriere. Peste gălbenușuri voi adăuga praful de sare și le voi amesteca foarte bine cu o furculiță. Este foarte important să punem sarea peste gălbenușuri, după care le vom lăsa câteva minute deoparte. În acest fel își vor accentua atât gustul cât și culoarea. Voi da gălbenușurile deoparte și în continuare mă voi ocupa de lapte. Laptele eu l-am încălzit în cuptorul cu microunde, are în jur de 40 de grade Celsius. Acum voi adăuga peste el răsătura de lămâie, voi pune și zahărul și voi amesteca până când zahărul este bine dizolvat. După cum vă spuneam, laptele meu are în jur de 40 de grade Celsius, ceea ce înseamnă că este un pic fierbinte, dar dat fiind că am adăugat zahărul și voi amesteca până va fi bine dizolvat, temperatura va scade în jur la 34-35 de grade. Voi adăuga de asemenea și esența de vanilie și rom. Voi puteți să adăugați aromele care vă plac. Acum, într-un bol mai mare, voi adăuga făina care în prealabil am cernut-o. Am să formez o gropiță într-o parte a bolului cu făină, după care voi adăuga drojdia care, după cum vedeți, a dospit foarte bine. Voi adăuga acum și laptele călduț și voi începe să amestec cu ajutorul unei furculițe pentru început. Dacă aveți un robot pentru frământat, puteți să-l folosiți pentru că vă va ușura foarte mult munca. Eu am preferat să fac de această dată la mână pentru ca să vadă toată lumea că este foarte ușor de făcut. Voi continua să adaug laptele puțin câte puțin până când va fi în totalitate încorporat. Când s-a încorporat aproape jumătate din cantitatea de făină, voi adăuga și gălbenușurile. Voi continua să amestec cu furculița pentru a încorpora gălbenușurile și de asemenea și făina.
Acum că aluatul s-a îngroșat și făina este aproape încorporată, voi da deoparte furculița și voi continua să frământ cu mâna. În timp ce voi începe să frământ cu mâna, voi adăuga puțin câte puțin și untul care este călduț. Voi frământa foarte bine până când untul este bine încorporat. Abia după aceea voi putea să mai adaug încă puțin. Și voi continua așa până când untul va fi complet încorporat și voi obține un aluat ușor lipicios, dar foarte elastic. Acum voi scoate aluatul pe blatul de lucru unde voi începe să îl frământ. După cum vedeți, al meu a ieșit un pic mai moale și va avea nevoie de încă puțină făină. Dacă și aluatul vostru iese un pic mai moale, puteți să mai adăugați încă puțină făină fără nicio problemă. După 10 minute de frământare, voi începe să trântesc un pic aluatul de masă, după cum puteți vedea în imagine. Introduc vârful degetelor pe sub aluat, după care îl ridic și îl trântesc de masă. De ce fac acest lucru? Pentru a dezvolta cât mai bine rețeaua de gluten din aluat. Și după aproximativ 20 de minute de frământat, aluatul este gata. Acum îl voi așeza în bolul care l-am uns înainte cu un pic de ulei. Voi acoperi bine bolul și îl voi lăsa într-un loc călduț pentru ca aluatul să dospească și să își dubleze volumul. Timpul de dospire poate diferi în funcție de temperatura pe care o aveți în bucătărie. Dacă nu aveți prea cald în bucătărie, eu vă sfătuiesc să încălziți un pic cuptorul, după care să introduceți aluatul în cuptor, bineînțeles în cuptorul stins, și să îl lăsați până când își va dubla volumul, aproximativ 40 de minute. În cazul în care veți lăsa aluatul să dospească la temperatura camerei, va întârzia aproximativ o oră jumătate. În continuare, eu voi măcina nucile pentru a pregăti umplutura pentru cozonac. Aici avem ingredientele pentru umplutura noastră. Vom avea nevoie de cele 6 albușuri de ou, 200 de grame de nuci măcinate, 100 de grame de zahăr pudră, 50 de grame de cacao și o lingură de zeamă de lămâie. Peste albușuri voi adăuga zeama de lămâie, după care voi începe să le bat până vor deveni o spumă tare.
Acum voi adăuga și zahărul pudră și voi mixa încă puțin pentru ca zahărul să fie bine încorporat. În continuare, peste albușul voi adăuga cacaoa pe care în prealabil am cernut-o și o voi incorpora cu ajutorul unei spatule. Voi amesteca ușor cu mișcări lungi și circulare de jos în sus pentru a nu scoate prea mult aer din albușul. Când am incorporat în totalitate cacaoa, voi adăuga și nucile măcinate și voi continua să amestec în același fel până când vor fi bine incorporate. Și gata, avem și umplutura pregătită, acum o vom da deoparte și haideți să vedem cum este aluatul nostru. După cum vedeți, și-a dublat volumul, a crescut foarte frumos. Eu l-am avut pus la cuptor cu modul de fermentare și a stat aproximativ 50 de minute. Acum voi presăra un pic de făină pe blatul de lucru, după care voi scoate aluatul din bol. Acum îl vom frământa foarte ușor, doar cât să-i scoatem un pic aerul. Îl vom frământa în așa fel încât pe o parte îi vom scoate aerul, iar pe altă parte îi vom introduce aer. După cum puteți vedea în imagine, luăm extremitățile și le ducem mereu spre interiorul aluatului. În acest fel, cozonacul nostru va ieși foarte pufos. La sfârșit, îl voi închide pe jumătate, după care îl voi mai închide încă o dată pe jumătate, exact așa cum puteți vedea în imagine. După cum puteți vedea, am obținut un aluat foarte elastic și foarte pufos. Acum voi tăia aluatul în două părți egale. Voi da deoparte una din ele, o voi pune din nou în castron și o voi acoperi cu prosopul de bucătărie pentru a nu se usca. Acum aluatul care a rămas pe masă îl voi tăia din nou în două bucăți egale. Acum voi întinde prima parte de aluat, prima dată o voi întinde ușor cu mâna, după care voi presăra un pic de făină și o voi întinde cu ajutorul unui sucitor. Grosimea aluatului trebuie să fie de aproximativ 1 cm, 1 cm și jumătate. După cum puteți vedea, aici am pregătit și formele pe care le-am tapetat cu hârtie de cop. Voi pune acum forma pe deasupra aluatului pentru a mă asigura că are lungimea necesară. Acum voi adăuga peste foaia de aluat umplutura. Eu am pus aproximativ 2 linguri cu vârf, cam un sfert din toată umplutura. Acum voi întinde umplutura pe toată suprafața aluatului, lăsând extremitățile un pic goale pentru a fi mai ușor când închidem aluatul, să nu iasă umplutura. Acum voi începe să închid aluatul, îl voi rula ușor până la capăt. La sfârșit voi lipi foarte bine extremitățile aluatului pentru a mă asigura că nu va ieși umplutura. Am dat deoparte prima parte de aluat umplut și voi continua cu cea de-a doua, făcând același procedeu. O întind bine cu sucitorul, după care îi pun umplutura și o închid, exact ca și la prima parte. Iar acum voi începe să împletesc cozonacul, voi închide prima dată cele două extremități, le voi împreuna, după care voi începe să răsucesc aluatul până la capăt, exact așa cum puteți vedea în imagine. La sfârșit voi închide bine aluatul pentru a mă asigura că nu iese umplutura, după care îl voi așeza în tavă. Și voi face același procedeu și cu cel de-al doilea cozonac. Acum voi acoperi cei doi cozonaci cu un prosop curat de bucătărie și îi voi lăsa să dospească aproximativ o oră la temperatura camerei.
Dacă doriți să dospească mai repede, puteți să introduceți din nou la cuptor cu modul de fermentare sau chiar cu cuptorul stins, pentru că așa vor crește mai repede. Odată ce s-au dospit cozonacii, îi voi unge pe amândoi cu ou bătut. Între timp, cuptorul se va preîncălzi la 180 de grade Celsius la cuptoarele electrice sau la foc moderat la cele pe gaz. Acum le voi presăra pe deasupra un pic de mac. Macul este opțional, dacă nu vă place, nu-l adăugați. Acum voi pune cozonacii la cuptor pentru aproximativ 45-50 de minute, acum depinzând de fiecare cuptor. Cozonacii mei sunt gata, după cum vedeți s-au rumenit foarte bine și miros extraordinar de plăcut. I-am lăsat să se răcească în tavă aproximativ 10 minute, după care i-am scos pe un grătar unde îi voi lăsa să se răcească complet. Am tăiat unul pe jumătate pentru ca voi să vedeți cum este și în interior, încă era călduț când l-am tăiat. Arată foarte bine, este pufos, miroase foarte bine și este delicios. Dragi prieteni, sper că v-a plăcut această rețetă de cozonac cu nucă și cacao și dacă este așa, nu uitați să dați un like, share și să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o. Nu uitați să activați și clopoțelul pentru a vă anunța de fiecare dată când voi posta o rețetă nouă. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, vă urez spor la gătit, aveți grijă de voi și pe curând la un nou video!